Și bine ați venit la Cosmobază. Cu siguranță am văzut cu toții cum arată o lansare a unei rachete de pe un submarin, cum racheta iese din mare și își ia zborul. Ceea ce puțin știu însă este că o asemenea rachetă este transportată la bordul submarinului într-un tub de lansare din care este eliberată. Abia atunci când racheta a ajuns deasupra suprafeței mării, motorul rachetei al acesteia pornește. De ce vă spun acest lucru? EcoRocket, vehiculul de lansare dezvoltat de Arca, este proiectat să fie lansat din mare și să pornească motorul rachetei de sub mare. Până în acest moment, nimeni nu a mai realizat o asemenea rachetă cu motorul pornind în apă. Deci pentru ca proiectul Arca să reușească, este nevoie ca acest lucru să fie validat. Pentru aceasta, Arca va desfășura misiunea 13, un test de motor care va porni sub apă și care va determina ce efecte are mediul acvatic asupra performanțelor motorului. Începând de mâine, Arca va publica o serie de videouri scurte dedicate acestei misiuni, videouri pe care le puteți urmări pe acest canal, pe Instagramul meu și pe canalele Arca și AMI Exploration. Vă salut, până data viitoare!